Mi-ai spus că în Constanța, una dintre zonele pe care vă concentrați este Henry Coandă, Corect. unde sunt foarte mulți oameni din medii defavorizate, mulți romi. Cu toții suntem într-o bulă. Care este relația voastră cu celelalte ONG-uri, dacă vreți? În ce măsură credeți voi că reușiți să ieșiți din bula aceasta, din camera asta, din gândirea voastră și să conlucrați cu alte ONG-uri, cu alte biserici, cu alte religii, mai ales că vorbim despre o zonă din România unde sunt mulți musulmani, Biserica Ortodoxă este puternică peste tot, de la autoritățile locale aveți nevoie de ceva? Eu cred că mai ales pentru cartierul Henry Coandă putem să colaborăm și cu guvernul local. Putem să oferim mai mult dacă avem o clădire în zona aceasta, ajutor cu școale, teme. Ce ne-ar ajuta foarte mult, educația e nimic pentru ei. Ei nu au școală, părinților nu știu să scrie, să citească și asta cumva se dă mai departe din generație în generație și devine o normalitate. Autoritățile au așteptarea ca turcii sau țiganii să fie diferiți, să reacționeze diferit, să fie integrați în societate, dar cred că societatea în sine nu se gândește afară din bulă ca să poată să-i ajute. Uite, noi suntem aici în fiecare zi, după ce terminați voi școala, să vă ajutăm cu temele, pentru că părinții voștri nu pot să vă ajute. Crezi cumva că ar fi perceput greșit la nivel de primărie, la nivel de Consiliu Județean, faptul că ar susține o fundație care are rădăcini religioase? Nu cred că asta ar trebui să fie problema sau nu cred că așa ar trebui să ne uităm. Ar trebui să ne uităm ce iese din cartierul ăsta. Unul dintre discursurile din ce în ce mai frecvente, și aici schimba cazul, este discursul cu privire la drepturile LGBTQ. Cum, dacă vă poziționați, cum vă poziționați? Noi suntem convinși că Dumnezeu iubește toată lumea. În încheiere vreau să vă mai întreb pe fiecare dintre voi care este valoarea religiei în societate. Poți să măsori valoarea aceasta? E greu să zici măsurat, dar în Iacov zice, arată-mă credință fără fapte.